butonul ăsta activează funcțiile mașinii. Ați auzit, da? Ăsta e racletă sus. Ăsta e racletă jos. Compresorul mașinii. Pornit, oprit. Ăsta e stopul, ăsta e viteza aici. Viteza mașinii. Ăsta e potențiometru. Pentru? În care dau viteza mai mare sau mai mică. Deci ăsta mers continuu și aici viteza, mai tare sau mai încet. Deci astea sunt funcțiile aici. Deci acum îi dau la mers continuu.